Doi soți dintr-o comună din Vrancea au rămas fără adăpost după ce locuința lor a fost cuprinsă de flăcări. Focul a izbucnit de la un coș de fum deteriorat și a cuprins imediat acoperișul. Proprietara în vârstă de 32 de ani a leșinat când și-a văzut locuința în flăcări. Un bătrân de 82 de ani, vecin al familiei afectate de incendiu, a făcut atac de panică. Cei doi au primit îngrijiri medicale la fața locului. Pompierii au intervenit cu 4 auto speciale cu apă și spumă. Au reușit să lichideze incendiul, dar oamenii au rămas sub cerul liber. Acoperișul a ars complet, iar pereții și lucrurile din casă au fost distruse.